Bine v-am găsit! Câteva rânduri despre executarea silită. Executarea silită se suspendă dacă a fost dispusă de instanța de judecată sau dacă creditorul urmăritor formulează o cerere de suspendare executorului judecătoresc. După formularea unei contestații la executare, pentru motive temeinice, avem posibilitatea de a formula o cerere de suspendare a executării. Este necesar să achităm o cauțiune în prealabil. Pentru anumite motive strict prevăzute de lege, nu este obligatorie achitarea cauțiunii, iar suspendarea devine obligatorie. Aceste situații sunt atunci când hotărârea sau înscrisul care se execută nu reprezintă titlul executoriu potrivit legii, atunci când înscrisul care se execută a fost declarat fals printr-o hotărâre dată în prima instanță, atunci când debitorul poate face dovada cu înscris autentic că a obținut un termen de plată sau o amânare din partea creditorului. Dacă vorbim de bunuri care sunt supuse degradării, deprecierii sau deteriorării, atunci va fi suspendată distribuirea sumelor provenite din valorificarea acelor bunuri. De asemenea, este bine să cunoaștem faptul că, până la judecarea cererii de suspendare, putem solicita instanței, pentru motive temeinice și dacă există urgență, o suspendare provizorie. Deci putem formula o cerere de suspendare provizorie, întrucât instanța are posibilitatea ca printr-o încheiere și fără citarea părților să dispună suspendarea provizorie până la soluționarea cererii noastre de suspendare. Și în această situație este necesar să achităm o cauțiune.